Cred că fiecare are varianta lui preferată de șnițel. Dacă le prefer pe cele crocante, vreau să arăt pas cu pas cum le fac eu și de ce ingrediente anume este nevoie pentru așa ceva. Acestea de față sunt și toate ingredientele, pe care de asemenea le poți găsi și în cutia de descriere. Ingredientul specific pentru varianta mea de șnițele crocante este pezmetul panko, care, pe scurt, este un pezmet japonez de granulație mare, folosit în special în bucătăria asiatică. Acum, la noi pe piață sunt mai multe variante și acestea sunt cele mai comune. Pe unele rafturi din hipermarketuri poți găsi acest pezmet importat direct din Asia, dar, ca alternativă, produsul din cutie albastră, care se face să fie și românesc, este o alternativă. Nu este neapărat cel mai bun, are o granulație mai mică, dar poate fi găsit oriunde. După cum se vede, este o diferență între ele. Primul produs este produsul autentic. Produsul acesta este obținut din miez de pâine albă, adică fără coajă, cu granulație mai mare, este mult mai aerat și asta va face crusta mult mai crocantă și asta este diferența între pezmetul normal și pezmetul acesta japonez. Într-o farfurie mai scufundoasă în spartul nou. Am băgat și 2 linguri de lapte, asta pentru că îmi doresc ca partea umedă să fie ceva mai fluidă, mai lichidă, nu neapărat foarte densă, cum este un ou simplu. Peste pezmet, poate că nu este obligatoriu, dar ajută gustul la final, eu mai rad ceva parmezan, urmat de jumătate de linguriță de boia afumată sau, de ce nu, și boia dulce. Amestec și acum partea uscată este pregătită. Șnițelele pot fi făcute de pui, de porc, de vită. Eu le-am făcut de pui. Ideală este carnea macră și asta trebuie luat în considerare. Tot timpul am îndepărtat partea asta de zgârci. Pentru mine este obligatoriu. Foarte simplu, am tăiat pieptul pe jumătate. Rămâne doar să fie și bătut. Acum, dacă nu vrei să sară pe faianță și să faci totul praf în bucătărie, atunci poți să faci ce am făcut eu și să pui ceva deasupra cărnii. Am avut la mână o hârtie alimentară, dar poate fi vorba și de o pungă. Normal că poate fi bătută carnea și fără nimic deasupra, dacă o bați mai cu atenție. Normal, șnițelul se bate subțire, dar cu siguranță n-aș face mai mult de atât. Am condimentat doar cu sare și piper, nu-mi place cu nimic altceva. Acum că este totul pregătit și am totul la mână, pot îmbrăca și carnea. Ordinea trebuie respectată. Întâi se trece prin făină, apoi ou și în cele din urmă prin pezmet. De asta trebuie să fie mai fluid oul, pentru că se va scurge mai ușor de pe carne cât să facă pezmetul prindere. Asta pentru că nu vrei să ai o crustă foarte groasă. Am apăsat bine pe carne cu podul palmei pentru a avea o prindere mai bună. Nu trebuie să fie nimic complicat, se repetă procesul și în scurt timp șnițele vor fi gata pentru prăjit. Prăjirea e o recomand să se facă în baie de ulei și așa o să iasă șnițelul cel mai crocant. Dacă cumva îți faci griji de calorii, ei bine, șnițelul tot așa o să tragă ulei, indiferent dacă faci prăjirea în ulei mult sau în ulei puțin. Scopul meu și obiectivul meu este să fac șnițele crocante și oricum nu te afectează foarte mult dacă cumva o faci ocazional. Prăjirea o să meargă repede într-un ulei încins și așa trebuie să fie. De fapt, uleiul trebuie să fie neapărat încins, așa că se poate verifica înainte. Dacă ai răbdare, poți prăji șnițelul bucată cu bucată. N-aș înghesui mai mult de 2 șnițele la prăjit pentru că se poate răci uleiul și nu o să meargă la fel de repede. Prăjirea nu durează mult, n-ar trebui să dureze mult, totuși carnea se subțire, ai nevoie doar de crustă.
După prăjire, tot timpul le așez un șervețel, motivul cred că este evident. Între prăjeli, tot timpul adun cărămidă în ulei, pentru că părțile acelea se vor arde și se vor pune pe șnițel în următoarea tură. În cazul meu, normal, în funcție și de foc, am făcut prăjirea în 4 minute, 4 minute și jumătate, doar de atât am avut nevoie. Poate că la tine nu este exact așa, dar trebuie să știi că prăjirea se face relativ repede. Acum, șnițelul poate fi consumat cu ce dorești tu, cu ce scade bine, poate cu piure de cartofi și vreau să mai dau și alte câteva alternative. Eu am făcut un mini sandwich cu lămâie, cu termea de vacă, cu roșii și cu pătrunjel. Poate fi adăugat, de ce nu, și peste o salată. O altă variantă atât pentru copii cât și pentru adulți ar fi și o variantă cu paste. Am făcut niște paste foarte simple, nimic complicat, cu parmezan și câteva roșii cherry. Peste câteva bucăți de șnițel și asta trebuie să fie tot. Lista cu siguranță poate continua, am vrut doar să dau câteva exemple. Cam asta a fost să fie tot. Dacă ți-a plăcut rețeta, nu uita să lași mai jos un comentariu cu părerea ta sau dacă vrei să mă întrebi ceva, scrie-mi și îți voi răspunde. Așa că până data viitoare, Alex Basarabă mă numesc, te salut și aștept cu drag la următoarea rețetă.